zeci și sute de generații ale clanului din care făceam parte se petrecuseră într-un colț de lume, la apa Moldovei, în întuneric și suferință, în tristeță și revoltă înăbușită împotriva unei vieți care devenea din ce în ce mai grea și mai apăsătoare. S-ar fi putut să trăiesc și eu ca cei dinainte și să nu rămână după mine nici o amintire ca despre frunzele și florile anotimpurilor. Dar s-a întâmplat să ies la lumină și sufletul acestor rânduri de oameni ai tristeții și ai suferinții pe care îi aveam în mine ca un venin, sufletul acesta colectiv care aspiră spre altă lume și altă viață, mama mea mi-a trecut mie. Așa încât, dacă tot ceea ce s-a spus așa de frumos și de atingător despre opera mea este expresia unor adevăruri, dacă am izbutit să dau ceva valabil neamului meu, apoi toate laudele pe care le primesc cu recunoștință vreau să le întorc umiliților și ofensaților vieții, acelor care s-au petrecut ca frunzele și florile anotimpurilor și care totuși mi-au transmis depozitul sufletului lor, ca să-l pun în fața lumii nouă, mărturie pentru nedreptatea imensă pe care o suferit-o și pentru crima săvârșită asupra lor de către asupritori. Încredințarea mea că acestui popor îi se cuvin toate laudele dumneavoastră este desăvârșită și absolută. Eu nu sunt decât instrumentul durerii lor. Dacă am astăzi o bucurie, nu am pentru laudele ce aduceți foilor pe care le-am înnegrit. Am bucuria că exprimând sufletul acestui popor, am putut ajunge la ceasul dezrobirii lui. Ce te lege în codurile fără ploaie, fără vânt, cu crengele la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rărește. Bate vântul frunza-n dungă, cântăreții mi-i alungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă pastrele trec? Peste vârf de rămurele trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele. Și se duc pe rând, pe rând, zarea lumii întunecând, și se duc ca clipele scuturând aripele, și mă lasă pustiit, peștezit și amorțit, și cu dorul singură de mângând numai cu el. Gonit de toată lumea, prin anii mei să trec, când ce-i simți că ochiul de lacrimi e sec, când orice om din lume un dușman mi se naște, că ajung pe mine însumi a nu mă mai cunoaște, că chinul și durerea simțirea mea am petrit-o, că pot să-mi blestem mama pe care am iubit-o. Când ura cea mai crudă mi s-a părea amor, poate lui ca durerea mea și voi putea să mor. Ce te lege în codurile fără ploaie, fără vânt, cu crengele la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rădește. Bate vântul frunza-n dungă, cântăreții mi-i alungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă pastrele trec? Peste vârf de rămurele trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele. Și se duc pe rând, pe rând, zarea lumii întunecând. Și se duc ca clipele scuturând aripele. Și mă lasă pustiit, peștezit și amorțit, și cu dorul singurel
de mă gând numai cu el.